Bună dimineața din Vama Veche. Răsăritul este sublim. Voi astăzi ați zâmbit? Să nu uitați să o faceți, așa ca mine. Pentru că sunt născut aici la Marea Neagră, am suflet de vioară. Sunt obraz subțire, cunoscător de carte, om umblat prin lume, dar crescut și pe stradă, mă înțelegi? Chestii socoteli. E dacă n-avem talent? Bă, dacă eu aș avea timp, aș scrie un roman. Viață, bă, viață, nu chestii subte din deget. Păi, cocolo, și mă ascultă-mă pe mine. Că vezi, Doamne, sensibilitate, suflet de vioară, poftiți, maestre, ce mai faceți, maestre? Păi ia să vină el să... Ia ascultă tu. Eu încă nu sunt bătrân, sunt doar vechi. Când o să fiu și mai vechi, mi-ar plăcea să scriu un roman. Aici la Vama Veche, aici o să mă retrag, aici e casa mea. Mi-ar plăcea să scriu în stilul lui Hemingway. Eu le am pe toate și cu dedicație. Probabil că scrie în genul lui Hemingway. Hemingway? Da. Aventurile lui Bobocel cu pliscul de aur. Sau aia, cum îi spune, iepurașul neascultător și viteazul mac-mac. Parcă cotoiul miau are vreun cusur. Bună ziua, Vama Veche! Aici este fantezia mării. Aici o să citiți poezia mării. Ați văzut ce scria la băiatul care făcea clătite? Ce scria pe tricou? Nu i-am lăsat ciubuc. Era un text sublim. Mi-am luat clătită piratată de Vama Veche, cu fructe, cu afine, cu smeură, cu rom, cu Nutella, cu nucă, marfă de marfă. Sunt acasă și mă simt bine. Știți bine, Vama Veche e în sufletul meu și o să fie mereu.
trebuie să vă spun că aici la Calypso, în stațiunea Venus, aici s-au cunoscut părinții mei în 1976. Da. Tata lucra la Calypso, era o locație foarte interesantă, veneau foarte mulți străini în acele vremuri. Nu intra chiar oricine aici. Iar mama mea lucra la o cofetărie aici în Venus. Da. Vă recomand să mâncați storceag. Este o ciorbă de pește super bună. Este făcută cu nisetru. Este un pește din categoria sturionilor. Apropo de gătit, a avut și Toma Caragiu o experiență cu un bucătar. O să vedeți. Ce faci, domnule, aici? Sarmalele arse, mici cozi, vinul cald, friptura rece și în loc de sare ai pus pesmet. Bucătarul a făcut din meseria lui o artă. A ridicat pârjoala la rangul unui ideal. A terminat conservatorul, dar tot prin pârjoală vrea să-și atingă desăvârșire.